Pasajul Revoluției, un alt proiect finalizat din bugetul local de data aceasta și este un exemplu despre cum pot arăta toate zonele din municipiul Bacău, moderne, curate, colorate și prietenoase cu băcăoanii. Dar nu ne oprim aici, vom continua și vom transforma și zona dinspre Piața Florescu și până în strada Ana Ipătescu, zone pietonale moderne pentru toți băcăoanii. Împreună modernizăm tot Bacău.